Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec! Bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Prin urmare, pentru voi, începutul de lună aduce în prim plan nevoia voastră de a vă conecta la ideea de comunicare, la planul mental, la modul în care voi v-ați împământenit anumite tipare de gândire, la relațiile pe care le aveți cu frații, cu surorile, cu verișorii, cu vecinii voștri și la modul în care sunteți dispuși să învățați lucruri noi. Așadar, aici se poate duce un soi de luptă interioară, pentru că a venit momentul să vă ridicați întrebarea: ce știu eu cu adevărat? Ce stăpânesc eu foarte bine la nivel de informație? Care este zona mea în care excelez? Dacă constatați că răspunsul la aceste întrebări nu este unul favorabil sau unul pe care vi l-ați dori, atunci este momentul potrivit pentru a trece la acțiune, pentru a face ceva concret în această direcție. Adică, vă puteți înscrie la un curs de specializare, puteți încerca să învățați o nouă limbă străină, puteți încerca să citiți mai mult, să vă documentați mai mult în raport cu cariera voastră, cu jobul vostru, cu profesia voastră, cu afacerea voastră sau, de ce nu, cu pasiunile voastre. Da? Poate a venit momentul să dezvoltați un anumit vis pe care îl aveți, un anumit proiect la care visați. Dar pentru ca acest lucru să se concretizeze, aveți nevoie de a deține cât mai multe informații, de a stăpâni cât mai bine domeniul respectiv, da? De a avea expertiza necesară pentru a fi, să zic așa, luați în serios. De asemenea, pe data de 3 noiembrie, Marte, guvernatorul vostru, care încă se află în zodia Rac, va forma o opoziție cu Pluto retrograd din Capricorn, ceea ce înseamnă că va fi nevoie să vă asumați mult mai puternic propriile voastre acțiuni, propriile voastre decizii, să deveniți mult mai maturi în această privință, să nu mai dați vina pe context, pe cei din jurul vostru, pe diferite traume din copilărie, ci pur și simplu să vă racordați puternic la ceea ce sunteți voi real în acest moment al vieții voastre, la nevoile voastre, la dorințele voastre, la ceea ce vă este vouă benefic pentru propria dezvoltare. De asemenea, pe data de 4 Marte va părăsi, da? Deci imediat după ce face această opoziție, acest aspect puternic cu Pluto din Capricorn, va părăsi zodia Rac și va trece în zodia Leu, da? Guvernatorul vostru, unde va sta până pe data de 6 ianuarie. Ei bine, aici lucrurile se pot schimba dramatic, fiindcă leul vorbește despre a fi în centrul atenției, despre impulsivitate, este tot un semn de foc ca și voi.
ca și semnul vostru zodiacal. Așadar, să fiți cu băgare de seamă, pentru că la început de lună puteți avea această nevoie sau puteți resimți această nevoie de a fi în centrul atenției cu orice preț, și de regulă acest lucru se va întâmpla prin intermediul lucrurilor pe care le veți comunica și al modului în care veți comunica aceste informații. Așadar, încercați să vă echilibrați, încercați să vă conectați mult mai profund la voi, la ceea ce vă face plăcere, să vă gândiți mai mult la menirea și la scopul vostru pe acest pământ, să vedeți ce puteți face mult mai bine pentru a vă îndeplini aceste chestiuni. Așa că focus pe propria persoană, dar nu într-un mod narcisist și egocentric, ci într-un mod benefic pentru evoluția voastră personală. Deci un început de lună intens cumva pentru voi, dar într-un mod constructiv, într-un mod care vă va da impulsul de care aveți nevoie pentru a mișca lucrurile. Mijlocul lunii pentru voi aduce tranzitul lunii prin semnul vostru zodiacal. În intervalul 13-14 noiembrie luna vă va tranzita zodia, iar acest lucru vă va face să fiți extrem de emotiv, pentru că pe data de 15 va avea loc faza de lună plină în semnul vecin vouă, în zodia Taur. Așadar, luna va fi în moment de apogeu, ceea ce înseamnă că influxul emoțional, oscilațiile emoționale vor fi și ele la apogeu. De asemenea, vă sfătuiesc să aveți mare grijă în perioada de mijloc a lunii cum vă comunicați emoțiile, pentru că veți fi copleșiți de acest influx emoțional, vă veți simți cumva neputincioși, veți dori să exprimați ceea ce se află în interiorul vostru, dar din pricina nerăbdării s-ar putea ca modul în care alegeți să faceți acest lucru să nu fie cel mai inspirat și fie să-i răniți pe ceilalți, fie să creați animozități. Important este să înțelegeți faptul că atâta timp cât sunteți sinceri, onești, transparenți și atâta timp cât vorbiți din suflet, lucrurile vor fi percepute așa cum trebuie și de către interlocutorul sau interlocutorii voștri. Deci important este să vă exteriorizați emoțiile, dar într-un mod cât mai sincer, cât mai autentic și cât mai conectat cumva și la cealaltă persoană. Să dați dovadă cumva și de empatie în conversațiile pe care le aveți, astfel încât să nu deveniți poate prea incisivi, prea agresivi, prea direcți, și acest lucru să afecteze calitatea relației dintre voi și cei din jurul vostru. Este benefic să acordați o atenție deosebită relațiilor cu prietenii, colegii sau persoanele din contextele voastre sociale. Acolo se pot crea contexte potrivite prin intermediul cărora să cunoașteți oameni noi, oameni benefici evoluției voastre, să cunoașteți poate un mentor sau pe cineva care să aibă un impact pozitiv asupra evoluției voastre. De asemenea, vă puteți simți mult mai conectați la ideea de credință, la ideea de religie, acolo unde este cazul, veți dori poate să vă rugați mai mult, să vă apropiați mai mult de ideea de biserică, poate în unele cazuri. Cert este că se poate produce la mijlocul lunii, atunci când influxul emoțional este crescut, această conexiune cu divinitatea. Veți fi ceva mai conectați la sursă. Iar prin intermediul persoanelor de care alegeți să vă înconjurați, acest lucru să se amplifice, așa ca un fel de chestiune în plan colectiv, energie în plan colectiv. Deci este benefic pentru voi să fiți în preajma persoanelor dragi sau în preajma persoanelor de la care aveți ceva bun de învățat, deoarece acest lucru vă poate ajuta foarte mult în această exteriorizare emoțională de care aveți nevoie. Da? Mare grijă, mare atenție și încercați pe cât posibil să vă temperați impulsivitatea. Finalul de lună pentru voi, dragilor, își mută atenția în sfera principiilor voastre de viață, a sistemului vostru de credințe și de valori, a felului în care vă conștientizați partea de abilități native, de talente, de aturi și a modului în care practicați sau a modului în care puneți în practică, a modului în care aplicați aceste lucruri în cadrul jobului vostru, al carierei voastre.
pentru că este benefic pentru voi să, în cazul în care nu sunteți conștienți sau nu sunteți atât de conștienți de calitățile voastre, să faceți un progres în această direcție, deoarece odată ce veți pune în ceea ce faceți pasiune, talent și abilitate, cu siguranță în plan profesional lucrurile vor evolua și stabilitatea voastră materială, da, se va mări. De asemenea, veți cugeta mai mult și la ideea de stabilitate emoțională. Vă veți pune anumite întrebări cu privire la relațiile pe care le aveți în plan personal, cu precădere la relația de cuplu, acolo unde este cazul. Poate fi vorba de o reconfigurare a relației voastre. Dacă lucrurile în ultima vreme nu au stat foarte bine, acum a venit momentul să le confruntați și să vedeți dacă partenerul sau relația în sine se mai aliniază cu valorile voastre actuale, cu dorințele voastre, cu principiile voastre actuale. Dacă nu, fie a venit momentul să încheiați anumite parteneriate acolo unde lucrurile sunt deja extrem de stricate, fie acolo unde există totuși o bază solidă sau lucruri importante care vă unesc, să vă găsiți puterea de a da o nouă șansă, dar de această dată într-un mod mult mai matur, mai constructiv. Să vă puneți la masă și să stabiliți mult mai clar ce anume aveți de făcut astfel încât relația să se reașeze, să se liniștească și, bineînțeles, să vă țineți de ceea ce stabiliți pe parcursul relației voastre. Deci este un moment în care vă veți gândi foarte mult cu privire la viitorul vostru în raport cu principiile voastre și cu stabilitatea din viața voastră. Sunteți încurajați să vă expuneți aceste lucruri, dar totodată, repet, într-un mod matur, într-un mod empatic. Să stați un pic în introspecție și să vă devină mai clar ce anume îi cereți partenerului, dacă cerințele voastre sunt realiste sau nu, dacă ele pot fi îndeplinite sau nu în cadrul relației, dacă se mai poate salva ceva sau nu. Deci aveți nevoie să aduceți în viața voastră pragmatismul, realismul, împământarea, conectarea la tot ce înseamnă partea aceasta concretă, materială a vieții voastre, da? Să deveniți mult mai conștienți de nevoile voastre, dragilor. Bun, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu acest semn zodiacal în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales 2 pachete de cărți pentru că în luna noiembrie, pe data de 8, avem marea sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, așadar am ales aceste 2 carduri. Prin urmare, haideți să vedem ce mesaj are Arhanghelul Mihail pentru voi, dragii mei, în luna noiembrie, pentru toți cei dintre voi care aveți legătură cu Zodia Berbec. A vrut să iasă o carte. Haideți să vedem dacă mai există vreun mesaj pentru voi sau ne oprim la mesajul care a vrut să iasă. Ok, a vrut să iasă acest mesaj care vă spune să vă folosiți imaginația și în felul acesta veți vedea și răspunsul sau răspunsurile la întrebările pe care voi le aveți, dragilor. Deci aceste lucruri vin odată cu credința despre care vă povesteam și în partea de astrologie, da? În care vă spuneam că aveți nevoie să fiți ceva mai conectați la ideea de credință, să discutați despre partea aceasta spirituală a vieții voastre și în felul acesta să vă conectați la intuiție, la sufletele voastre și răspunsurile vor veni către voi. Haideți să vedem acum Arhanghelul Gabriel ce mesaj sau ce mesaje are pentru voi, dragii mei, în luna noiembrie, pentru toți cei dintre voi care aveți legătură cu Zodia Berbec. Și au ieșit 2 carduri. Primul vă vorbește despre senzitivitate. Sentimentele tale sunt muza și inspirația pentru partea ta de creativitate. Deci ca să poți să devii creativ, apropo de ce îți povesteam pe final de lună, când ai nevoie să te conectezi real la abilitățile tale, la talentele tale, toate acestea, bineînțeles, creează zona de creativitate. Ca să fii creativ, este important să fii conectat la emoțiile tale, la sentimentele tale, să le conștientizezi și să le purifici constant. Iar cel de-al doilea card vorbește despre un vision board, da? Deci trebuie să vă faceți un panou pe care să vă treceți obiectivele voastre, ceea ce vă doriți real să îndepliniți în viitorul vostru.
Creează-ți această viziune cu imagini și cu cuvinte care să te inspire. Da? Creează acest board și trece acolo, puneți acolo tot ceea ce crezi că ți-ar folosi ție în fiecare zi, astfel încât să te motivezi și să ai inspirația de care ai nevoie pentru a manifesta în cele din urmă. Pune acest panou undeva la vedere, ca în fiecare dimineață când te trezești să poți reflecta la el și să poți proiecta ceea ce-ți dorești cu adevărat. Bun, dragii mei, acestea sunt informațiile. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să vă aducă toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!